Bună, numele meu este Ștefania, bun venit pe canalul meu de YouTube. Acesta este video numărul 2 și aș vrea să vă vorbesc astăzi despre toate alimentele care sunt benefice pentru organismul nostru și care ne ajută foarte mult să slăbim și sunt și foarte slab calorice sau non-calorice. Așa că o să vă spun din prima alimentele. Dacă doriți să le scrieți pe ceva, dacă nu, oricum o să le scriu și eu și o să le pun pe pagina de Facebook și mâncărurile la fel de asemenea. Și atunci avem așa: dovleac, ananas, căpșuni, caise, cireșe, grefe, kiwi, lămâi, mandarine, mango, măceșe, nectarine, mere, papaia, lubeniță, adică pepene roșu, portocale, afine, dovlecel, miere, mușețel, mentă, migdale, mure, rodii, avocado, cartofi, castraveți, ceapă, conopidă, orez, ridichi de orice fel, că roșii, că negre, că așa, roșii, salată verde, scoici, semințe de in, chia și dovleac, chiar și de floarea soarelui. Ceea ce contează aici este cât mâncăm. Dacă o să mâncăm 100 de calorii, atunci 100 de grame, atunci o să avem 5, 600, 700 de calorii. Dacă o să mâncăm 10 grame, atunci o să avem câteva zeci de calorii. Deci, important e cantitatea, nu produsul în sine. Sfeclă, sparanghel, țelină, usturoi, varză de orice fel, vinete, brocoli, morcov, fasole verde, praz și acrituri, adică castraveți, ardei, conopidă, ce vreți voi. Toate sunt bune și sănătoase și cu puține calorii. Acestea sunt cele mai bune alimente și vedeți că sunt extrem de multe pe care noi putem să le punem în dieta noastră zilnică. De ce vreau să vă zic, și de carne de pui, carne de curcan sau pește. Acestea sunt unele dintre cele mai bune alimente pe care noi putem să le mâncăm zilnic. Că le facem supă cremă, că le facem mâncare, că le facem sos, că le facem smoothie, orice. Putem să le combinăm în orice fel și o să avem de toate. O să avem vitamine, o să avem proteine, o să avem absolut tot ce îi trebuie organismului nostru. Ce vreau să vă zic în legătură cu alimentația? Este important, da, o alimentație sănătoasă, dar este important și sportul. De ce zic treaba asta? Pentru că în momentul în care noi încercăm să slăbim, putem pierde foarte multă masă musculară. Cum am pierdut eu, da? Pentru că am pierdut 7 kg în 7 zile, atunci am pierdut și puțină masă musculară din cauza că eu, din păcate, nu pot face antrenamente și atunci sunt obligată doar să merg și să fac câteva exerciții extrem de ușoare. Nu pot să solicit absolut deloc abdomenul și atunci în ce fel nu soliciți abdomenul? În toate felurile. Deci orice ai face, îl soliciți. Doar că singurul lucru pe care pot să-l fac este să merg. De alergat nu se poate, că încă sunt grăsuță și obosesc repede. Bun. Este foarte important ca voi să aveți foarte multă ambiție, pe care eu nu am avut-o foarte mult timp. Din cauza că nu-mi găseam timp, din cauza că tot timpul erau copii. Și acum sunt, da, dorm. Înainte nu au dormit deloc bine și atunci mi se părea că nu pot să fac absolut nimic. Nu puteam să fac nici măcar mâncarea pe care mi-o doream, nu puteam să fac absolut nimic. Dacă lor le făceam mâncare, pofteam și eu și atunci las cu o gură, nu are nimic. Și așa astăzi și așa mâine și uite, așa am ajuns la atâtea kilograme. Bun, ce vreau să vă mai zic? Faptul că cineva își dorește să slăbească este foarte bine. Dacă ești pregătit psihic pentru altceva, da. Dar este important să aveți persoane care sunt lângă voi, care să vă zică, poți să faci treaba asta. Să fiu acolo, să vă susțină, să aibă încredere în voi. Da, frate, 2 kg, wow, în 2 săptămâni, foarte bine. Mai trec alte 2, mai dai alte 2 kg. Nu trebuie totul dintr-o zi, nu trebuie să slăbești 20 de kg în 20 de zile. Nu, pentru că organismul nu este pregătit de așa ceva
Nu ai luat 20 de kilograme, acele 20 de kilograme în 20 de zile, le-ai luat poate în 2 ani, poate în 5 ani sau mai știu eu cât. Deci, important este să aveți foarte multă răbdare și să aveți pe cineva care vă susține. Dacă nu aveți, vă așteptăm pe grupul nostru de susținere. Împreună suntem mai puternice. Este doar grup de femei. Acolo ne ajutăm, mai punem o rețetă sănătoasă, care este foarte bună și pentru copii și sper să vă ajute grupulețul nostru mic. Da, deci susținere, ambiție și să nu vă lăsați pe voi. Dacă ați greșit odată, aia este. Ați luat o gură de, nu știu, ciocolată, pe care oricum puteți să o mâncați. Deci, dieta nu este înfometare deloc. O dietă echilibrată înseamnă că poți să mănânci absolut orice, numai să nu depășești limita. Dacă vrei să te menții, ai anumite calorii care de exemplu, se calculează greutatea ori 2,2 ori între 14 și 15, adică 14,1, 14,2 și tot așa până la 15, în funcție de cât sunteți voi de, nu știu, câtă treabă faceți voi pe zi, în funcție de ceea ce munciți, în funcție de câți pași faceți pe zi, câtă energie aveți și toate cele. De exemplu, eu fac în jur de 7.000, 8.000, 10.000 pe zi, atunci înmulțesc cu 14,5. Pentru orice eventualitate, știu că mie îmi trebuie 2000 și ceva de kilocalorii pe zi, însă ca să slăbesc mănânc undeva la 1400-1500 de kilocalorii și niciodată să nu scădeți sub 1000. Dacă vă trebuiesc 1700 ca să funcționați normal, să nu scădeți 1000. Rămâneți la 1200 maxim, pentru că există posibilitatea, după ce vă opriți din acea dietă, să luați înapoi kilogramele, din cauza că corpul vostru a suferit un șoc și după aceea când îi veți da 2500 de calorii pe zi, clar, o să funcționeze cu 1200 și restul o să le depună în depozite de grăsime. Da, deci asta vreau să vă spun. Și acum, eu mi-am scris aici câteva mâncăruri care mie îmi plac. De exemplu, la alimente puteți să mai adăugați avocado, dar cred că l-am adăugat. Da, eu nu mănânc. Nu mănânc verdețuri, nu mănânc avocado, nu mănânc varză de Bruxelles, nu mănânc foarte multe verdețuri care mie nu-mi plac. Așa, dar voi puteți să o adăugați în dieta zilnică. Iar la fel, puteți să mâncați cereale. Cereale de ovăz, hrișcă, quinoa, sunt extrem de multe cereale pe care puteți să le adăugați în dieta zilnică, numai că trebuie să fiți atenți la cantitate. Bun, și atunci, eu mi-am scris aici câteva feluri de mâncare care este de post și alte feluri de mâncare care sunt cu carne, da? Sau cu ouă, sau alimente care sunt de dulce. Bun, și mi-am scris așa: ciupercuțe cu sos și mămăliguță. Mămăligă e benefică, e bună, chiar dacă are multe calorii pe 100 de grame, merge o dată, 2 ori pe săptămână. Mazăre cu cartofi și morcovi, orez cu legume, orez cu ciuperci, ciorbă de varză, cartofi, legume, orice alte legume. Mâncare de cartofi sub cremă de dovleac, roșii, ciuperci, linte, legume, conopidă și toate cele. Ciuperci cu legume la cuptor, ardei umpluți cu orez și ciuperci. Dacă vreți să faceți o formă de ardei umpluți, puteți încerca așa, este foarte bună, foarte gustoasă, nu e mare diferență la gust. Deci, cartof copt, adică cumpir. Cumpirul este un cartof extrem de mare, care se umple cu tot felul de legume și este extra mega delicios. Chifteluțe de cartofi. Așa, deci ăștia mi le-am scris eu care îmi plac mie. Acum voi puteți din alimentele pe care vi le-am spus să faceți orice altă mâncare. Pentru că în ziua de astăzi, adică cel puțin eu așa am fost crescută. Eu încă mănânc mâncărurile pe care mi le făcea bunica.
Nu îmi place să mănânc nu știu ce fel de mâncare sofisticat, n-am mâncat niciodată. De fapt am mâncat când mergeam la restaurant, dar nu-mi place, pur și simplu. Mie tot, iniță cu cartofi. Îmi place, așa că prefer să mănânc mâncărurile pe care am fost învățată, mâncărurile care sunt foarte gustoase, pot să le fac în așa fel încât să nu am nicio problemă dacă țin dietă. Și în partea cealaltă am scris alte alimente care conțin carne. Puteți toate mâncărurile care le-am scris înainte să adăugați carne la ele, de exemplu la mâncare de cartofi puteți să adăugați, nu știu, pipoțele și inimioare sau orice altă carne sau ce doriți voi. La orez, la toate mâncărurile care le-am spus înainte puteți adăuga carne și atunci faceți o mâncare extra mega gustoasă. Și eu mi-am scris aici pateu de casă, cremvuș de casă, parizeri de casă. Sunt extrem de ușor de făcut. Luați frumușel 2-3 kg de pui, de pulpe de pui, le dezosați, bam, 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 le dați prin mașină, ați pus acolo câteva condimente, le dați pe mașina de tucat, puneți câteva condimente, puneți folia alimentară, da? Puneți carnea înăuntru, faceți așa un fel de salam și învârtiți la el, puneți la fier și gata salamul. Este extrem de bun. Dacă vreți să-l faceți exact ca în magazin, puteți pune gelatină, dar eu nu pun. Nu pun că am auzit că nu e bună și mi-a rămas chestia asta în cap, nu că de altceva. Pur și simplu nu am hotărât eu să nu pun și sincer să spun, nici nu știu dacă găsesc pe aici gelatine, probabil da, dar nici nu am vrut ca să caut. Am zis că nu trebuie și punct. Bun, cremvuș de casă iar la fel sunt foarte ușor de făcut, numai că vă trebuie mațe de capră sau de ied. Deci vreți voi. Așa, pateul de casă este foarte ușor de făcut, se face din ficăciori de pui și unt, iar la fel, bam, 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 ați dat cu mixerul, gata pateu. Drop de pui, iar la fel foarte bun, ficăței cu ceapă și ardei, ia un sos bestial, pâine neagră de casă. Aici eu fac o rețetă de-a lui Sebi, este pe YouTube, la Sebi acasă, este rețeta de franzelă, numai că eu pun făină neagră. E bunicică, când nu mai mănânci din ea. Așa, ciorbă de văcuță, mâncare de fasole cu carne, pâine din banane. Rețeta este și la mine pe Facebook și pe grupul nostru. Este extrem de bună, foarte bună este. Și chiar vă recomand ca să o faceți. Ardei umpluți, musaca, chiftele, shawarma. Aici la shawarma puteți face ori omletă cu carne și legume care o faceți sub formă de pizza, sub formă de shawarma, sub formă de ce vreți voi, dar puteți folosi și lipiile acelea integrale care vă ajută cam pentru orice. Puteți să faceți din acea lipie shawarma, puteți să faceți la fel și pizza, orice puteți să faceți din ele. Sunt lipii integrale care le găsiți în comerț, nu știu, are 110-120 de calorii o lipie. Dacă atât timp când vă încadrați la o masă în 600 de calorii, giugiuca, nicio problemă. Pizza la tigaie cu cartofi, ouă și legume. Bun, ăștia sunt mâncărurile care sunt foarte multe la număr. Poate vi se par puține, dar mie mi se par extrem de multe. Vă ajută, nu știu, să aveți alt fel de mâncare timp de o lună de zile, să aveți diversificat. Și ce să vă mai zic? Vreau să vă mai zic ceva de programul lui Chloe Ting de pe internet de 2 săptămâni. Eu l-am ținut, este extrem de greu, dar dacă vreți să nu pierdeți absolut deloc masă musculară, vă recomand să-l faceți. Este un pic greuț, dar dacă reușiți să-l duceți la bun sfârșit, vă ajută foarte mult cu slăbitul, vă ajută foarte mult cu masa musculară, vă ajută în orice fel, numai că eu acum, după operația de anul trecut, eu nu mai am voie să mai fac absolut deloc niciun exercițiu care îmi
solicită foarte mult abdomenul și atunci, din păcate, eu acum chiar nu pot să îl mai fac. Și singurele antrenamente pe care eu pot să le fac este mersul pe bandă, alergatul ușor și câteva exerciții banale care pur și simplu nu pot apropia genunchii de piept, de abdomen sau așa să fac, nu știu, de exemplu, abdomen. Nu pot să fac pentru că îmi solicită enorm de mult abdomenul și durerile este extrem de mari. Ce vreau să vă mai zic? De semințele de chia. La semințele de chia, dacă vreți să le hidratați, nu dacă vreți, sigur, le hidratați, puteți să o faceți în lapte de cocos sau lapte de migdale sau orice alt lapte, dar nu de vacă sau de origine animală și vă ajută foarte mult. Este sațios, puteți să faceți un smoothie, puteți să faceți orice. O dimineața un pahar cu chia și cu fructe este super bun. Puteți face pancakes din ovăz. Este foarte mult din făină de ovăz. Dacă nu aveți făină de ovăz, puteți să o faceți acasă. Puneți ovăzul în mixer, bam, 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 dați de câteva ori și gata ovăzul. Bun, ce vreau să vă mai zic? Nu mai știu, vreau să vă mai zic ceva, dar am uitat. Da, cam atât pentru astăzi. O să revin cu încă un video tot legat de mâncare și sănătate și tot ceea ce ține de dietă. Dacă sunteți interesate de grupul nostru, se numește Împreună Suntem Mai Puternice și este un grup de femei care au nevoie de atenție, de o vorbă bună, de orice altceva care soțul sau, nu știu, prietenii nu le oferă. Suntem aici pentru voi. Vă așteptăm cu mare drag. Și dacă aveți orice altă nelămurire, îmi scrieți ori pe Facebook, ori aici în comentarii. Vă mulțumesc pentru atenție și sper că v-am ajutat și sper că o să mai reveniți și la celălalt video să facem tot la fel de multe vizualizări. Mulțumesc! Pop, pop!